fața și ochii și gura, cu lingura și cu acul, crăpați ochii și capul. O bucată de băie vrea? Brrrr! O fată frumoasă-i dansa? Brrrr! Un pahar de vin ai vrea? Brrrr! Băi, găurilor, apălos! Băi, găurilor, apălos! Ei, ia-te scoala cum de jos! Ia-te scoala cum de jos! Ei, și se freacă pe ciomăc! Și te freacă pe ciomăr! Ei, cu fasole fără! Ca fasole pe rar! Ei, și te înălță cât pădurea! Și Te înălță pădușcara! să te văză toată lumea! Să te văză toată lumea! Ei, că de când nu te-a văzut! Că de când nu te-a văzut! Calea pe tine a scăzut! Calea pe tine a scăzut! Ei, câte o kilă, cât un gram! Cât o kilă, cât un gram! Ei, calea e la kilogram! Calea e la kilogram! Ei, ursul meu e gospodar! Ursul meu e gospodar! Ei, la fabrica de zahăr! La fabrica de zahăr! Ei, ursul meu e președinte! Ursul meu e președinte! Ei, la fabrica de plăcinte! La fabrica de plăcinte! Ei, iar acum la terminare! Iar acum la terminare! Băgați-l la buzunare și scoateți-l afară! Frumos, frumos, la mulți ani, la Hai, mulți ani. bagă și